Salutare tuturor, eu sunt Tea, iar astăzi noi jucăm AF2 alături de Vito, episodul al doilea. Bun, hai să ne schimbăm. Nu. Asta o forțeam pe... Nu contează. Astăzi din niște DLC-uri de haine și chestii. What the... Wait, biker? Yeah. Bă, eu nu-s biker în pana mea, dar șmecher, e altceva. Sweet, stai, glasses. Ia să vedem noi. Dacă vor, ca dracu. Ăsta e la simplu. Așa ar trebui noi să arătăm pentru ceva mai mult timp. Dar nu o să arătăm așa pentru Battle Service. Oh my god. Racing shit. Oh my god. Biker clubs ăștia. Eu pot. Eu cu ăștia. Ăsta. Nu pune domnul. Ok, go fuck yourself. Mânca pe tot. Alea chestii. Bă, atât. Două camere. Atât. Oh my god, dude. Oh my fucking god. Ba, nu, două camere. Ba, nu, 3. 4 cu școală. Prea puține, frate. What the fuck? Ce mai cazi, bă, și asta? Neanac. Asta, ușor să închid. Stai. Aici o să vedeți un cutscene. Oricum, se ia ăla de noi. Oh my god! Oh my god, mi-a prins ăsta combo. Dar tot noi câștig. Oh my god, mi-a prins ăsta. Bă, ești nebun. N-am, frate. Oh my god! Click dreapta, mă, era. Frere, na. Oh my god, de câte ori trebuie să fac combo? Oh my god! Mă, frere, ha. Ridică-te de jos, ha. Frere, prost. L-ajută-o. Nu știu așa, mă află. Dar pe merge? Da, merge, nu știu pe nu. Avea și noi $7 pe 75. Aia e prost asta. Frere! Așa se bate. Oh my, bă, și-ți bată ușor. Oh my god. Nu mai vedem. Oh my god.
fucking do it. Bitch. Suck me. What the? Ba. Oh my god, ba. What the fuck? What the fuck se întâmplă? What the fuck, dude? Oh my god. Oh my god. Din prima, apoi din prima. Ok. Nu mai dăm film. Nu să vedem. Mergem pe drum. De data asta. Ia, hai merg, frate. Hai, deci nu mergi dacă ești. Tu dai de poliție. Mamă, deci pe ăla vreau să faci după a venit toți frate. Deci ăștia nu te calcă aparent. Știu măcar să conducă. Aia nu pot să pot, mai știu. De cansat. Nu e să nu-mi real asta. Eu mort. Așa. Nu vreau să mă bat. Stai cu asta. Oh my god. Oh my god, dude. No, you don't. Okay. So. Skip. Oh my god, dude. Oh my. La poliția și ne-am. Ce plecăm de aici. Nu văd exact drumul pe aici. Să nu, acum vedem, cred că îmi dădea o mare amendă. La uite aici. Teofază. Am bășit mașina. Sunt boss. Trebuie să-i dau aici. Ah, there's a new. Oh my god, dude. No, am dat. Bă, păi cam atât a fost pentru acest episod. Eu am fost MTA. El a fost Tommy. Ne revedem în viitor, scuze.